Bună seara tuturor! Dicționarul spune: moldovean este persoana care locuiește pe teritoriul Republicii Moldova sau este originar de acolo. Eu am decis să întocmesc o listă, sau mai bine zis, niște reguli de bază după care noi, poporul nostru moldoveni, ne ghidăm. Prima regulă spune așa: eu, moldovean adevărat, sunt tolerant față de stilul vestimentar al altora. Deci dacă merg pe stradă și observ pe cineva îmbrăcat cam sumar sau cu o cofură mai extravagantă, cu ceva mai deosebit, îmi continui drumul și mă bazez pe faptul că fiecare are personalitatea sa și se manifestă astfel, de ce nu prin vestimentație, și accept pe fiecare individual. Regula numărul 2 sună așa: parchez mașina în locurile special amenajate și cedez pietonilor trecere, de ce nu? Cu siguranță, dacă mă grăbesc undeva și un pieton îmi trece calea, eu îi permit să treacă, nu claxonez, îmi continui drumul calm și parchez doar acolo unde este special amenajat. În caz că nu este loc, eu mai parcurg 100-200 de metri, parchez mașina unde trebuie și mă întorc la locul meu de muncă sau oriunde m-aș duce. Regula numărul 3 sună așa: monitorizez banii cu cap și cumpăr strict necesarul. Deci nu atrag atenția la branduri și spun că mi-am cumpărat o geantă Louis Vuitton când acest brand nici nu este în Republica Moldova. La sfârșitul lunii îmi ajung banii și nu ajung cu banii în buzunar și cheltui banii pe strict necesarul și ajung la concluzia că, într-adevăr, ca un moldovean responsabil, monitorizez banii cu cap. Următoarea regulă și cea de-a patra sună așa: folosesc internetul în scopuri utile. Deci nu pierd timpul pe Facebook și Одноклассники, dar utilizez foarte bine internetul în scopuri informaționale, de ce nu, poate pentru slujba mea, școală sau alte lucruri. Îmi permit o jumătate de oră pe rețelele de socializare pentru a mă relaxa puțin. Următoarea regulă sună așa: nu fur, nu înșel și nu mă război. Deci da, dacă intru într-un supermarket și mă aflu într-o țară străină, nu-mi permit să fur, Doamne ferește, chiar dacă am posibilitatea, nu înșel pentru a convinge pe alții să o vinde un produs și ceea ce am spus, că nu mă răzbun, da? Eu înțeleg că mi s-a făcut un rău, dar nici într-un caz nu port ură pe persoana respectivă, înțeleg punctul de vedere și lăs ca, să spunem, karma să-și facă efect. Următoarea regulă și așa: nu sunt indiferent. Sunt un cetățean responsabil, particip la toate evenimentele sociale, chiar și atunci când nu particip, încerc moral să susțin persoanele care participă și mă declar un cetățean, un patriot adevărat și nu doar prin cuvinte, dar și prin fapte. Următoarea regulă și cea de-a șaptea spune așa: respect modul de viață al celorlalți. Deci dacă o persoană decide să devină vegetariană, eu susțin, nu-i bag carne în față și spun că mănânc pentru că eu așa fac eu, respect modul de viață și nu mi-l impun pe al meu. Următoarea regulă sună așa: spun mulțumesc și poftim cât mai des. Desigur, acest lucru observăm și în transport, atunci când ne urcăm în troleibuz sau în maxi-taxi și șoferul sau taxatoarea sunt foarte amabili, ne mulțumesc că am urcat, nu ridică vocea, de asemenea noi foarte calm, nu strigăm unul la altul că am fost călcați sau alte lucruri și continuăm să folosim aceste cuvinte care noi ca popor moldovean încercăm tot mai des să le folosim. Următoarea regulă sună așa: nu consum mult alcool și mai distrez fără a perturba liniștea din jur. Deci da, noi suntem faimoși prin faptul că, într-adevăr, noi ne știm limita, nu întrecem măsura și chiar dacă, ok, am întrecut măsura, noi știm să ne restabilim și ajungem acasă în ordine, fără și ne amintim a doua zi ce s-a întâmplat seara precedentă. Regula numărul 10. Merg cu bicicleta la serviciu și în caz că timpul nu e favorabil, aleg o mașină care consumă combustibil cât mai ecologic, să-i spunem așa. Desigur, mie îmi pasă de mediul în care trăiesc și nu aș vrea să-l poluez și atunci când îmi permite vremea, eu folosesc bicicleta pentru că știu că mișcarea este viață și sănătate, iar când nu, folosesc mașina doar în cazurile
excepționale, precum vremea puțin favorabilă. Regula numărul 11. Respect părerea celuilalt. Cu siguranță nu-mi impun punctul meu de vedere și chiar dacă, aș spune eu, îmi spun părerea mea, o argumentez foarte bine, lăs persoana respectivă să-și spună opinia, aștept să termină de vorbit, după care îmi spun și eu părerea așa adecvat, ca o persoană civilizată, care se respectă și respectă pe cei din jur. Și ultima regulă sună așa: nu dau vina pe guvern de tot ceea ce se întâmplă în jurul meu. Pentru că știu că eu sunt responsabilă de ceea ce se întâmplă. Dacă s-au stricat drumurile, guvernul nu este de vină. Dacă eu n-am ce mânca, tot nu guvernul este de vină, pentru că salariul este mic. Și eu accept faptul că fiecare are probleme și trebuie să le rezolvăm individual. Deci astea sunt regulile, cele 12 reguli de bază. Le-am scris așa mai formal ca să le păstrez și să mă ghidez după ele. Dar dacă ar fi să trecem de la sarcasmul cu care am vorbit și să trecem la un pic mai mult adevăr, eu aș vrea să vă îndemn pe fiecare dintre voi că, într-adevăr, să ținem cont de regulile astea, pentru că chiar avem nevoie ca popor să schimbăm însuși de la noi mentalitatea și gândurile astea de a da vina pe cineva și totul începe de la noi în mare parte. De asta vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat.